Sala gotică a primăriei din Bruxelles a găzduit în data de 5 septembrie 2023 conferința Promovarea antreprenoriatului românesc în Belgia, organizată de Asociația Filantropia, Ambasada României în Regatul Belgiei, Asociația Caromb și Repatriot România. Cei 45.000 de independenți și societăți românești din Belgia au contribuit din plin în ultimul an la balanța schimburilor comerciale dintre România și Belgia, ce a ajuns la un nivel istoric de aproape 5 miliarde de euro. Rolul antreprenoriatului românesc în Belgia, dar și dezvoltarea acestuia spre România, au fost principalele argumente ale diferiților intervenanți. La conferință au participat Excelența sa, doamna Andreea Păstârnac, ambasadorul României în Regatul Belgiei, domnul Doru Claudian Frunzulică, vicepreședinte al Agenției Românești pentru Investiții și Comerț Exterior, domnul Fabien Manguin, échevin des Affaires Économiques de la Ville de Bruxelles, europarlamentari și un numeros public. Dintre dumneavoastră în seara aceasta, care realizează acest lucru astăzi la un nivel de excepție. Este de asemenea o seară despre identitate și integrare, pentru că fără a fi avut acces la programele pe care ni le oferă Belgia, pe care ni le oferă regiunile, fără a fi avut un dialog cu asociațiile belgiene parteneri, nu am fi fost astăzi aici să vorbim despre rolul antreprenoriatului românesc în Belgia. Vă gândiți cum puteți să faceți afaceri cu România, cum puteți să contribuiți la cifra extraordinară de import și export care a atins anul trecut cifra record de 4,9 miliarde de euro între România și Belgia. Sunteți parte din acest record și cred că e foarte important să nu uităm acest lucru. De Bruxelles pour nous aider avec cette salle extraordinaire dans ce bâtiment historique de Bruxelles qui a été fini, si je me rappelle bien, en 1455. There are opportunities for all the people that want to make business in Brussels. Brussels is a friendly business city. We have opportunities, we offer services to make business easier, but also for Romanian entrepreneurs. And I'm really happy to celebrate today this fraternity between the entrepreneur, the Romanian entrepreneur, and the city of Brussels and Belgian community. Because I think the Romanian people are the first foreign nationality in the city of Brussels. We know that how important it is to welcome you and to have you in whole economic dynamic in the city of Brussels. So I'm really happy to let you today enjoy of this city hall, enjoy of this Grand Place, enjoy of the city of Brussels to make business. And if you need help, if you need employment, the city of Brussels is also there to help you to make business in Brussels.